și Rareș, mă auzi? Intră pe sus, să rog, ia informații. Valoarea mea atinge norii și nu suport prăduitorii și sunt mereu pentru că pot 100% vârf de top. Valoarea mea atinge norii și nu suport prăduitorii și sunt mereu pentru că pot 100% vârf de top. Ofticați-vă, panicați-vă. E un PD pe jos, stai că m-am săbat. Mamă, ce bă, mai dat ăsta cu tecu. Bă, coi, Rareș cu tecu a bătut tot de-ul. Și voi rămâne mereu și